De mult șobani au mâncat mămăligă cu brânză friptă în spuză, șoforoși și capujori. Acum galbin ca păpădea că mănâncă cartofi din pungă. Trăiește izolat de oameni, dar îi înțelege mai bine așa. Acum ce mâncăm? Tot felul de expirate, aduse din alte țări, pe vapoară. Domnule, asta e boala în popor. În această ocupație veche cuprinde toată înțelepciunea naturii și toată deșertăciunea lumii. Cum ne vede din mijlocul turmei sale, ciobănașul cu 300 de oi? Află duminică după amiază de la 2:30 la Asta-i România.